Victoria și Palatul Cotroceni. Vasile Marcu, mulțumesc pentru aceste informații. În legătură telefonică directă cu noi este sociologul Marius Pielanu. Mulțumesc, domnule Pielanu, pentru această intervenție. Spunea președintele, sper să citesc corect, că cel mai devreme, după 1 decembrie și sărbătoarea centenarului, va lua o decizie. Cât va mai aștepta sau cât va mai dura această decizie, domnule Pielanu? Până după 1 decembrie. Suntem deja la 2 zile după aceea. Putem ții și la 20 de zile după aceea, nu-i așa? Care e problema? Nu, probabil că zilele acestea va da un răspuns și eu cred și sper să fie favorabil, fiindcă ambele propuneri, în opinia mea, sunt corecte și adecvate timpului în care trăim, ca să zic așa. Mă auziți? Da, vă aud, domnule Pielanu, da. Întrebarea mea este de ce coaliția de guvernare are la îndemână acest instrument de a se sesiza, de a trimite această sesizare la Curtea Constituțională. De ce tot cântărește această decizie, domnule Pielanu, această coaliție? Păi așteaptă răspunsul, nu? Păi în momentul în care va veni răspunsul de la domnul Iohannis, atunci se va stinge acest conflict între instituții. Operez a priori cu ideea că va fi un răspuns negativ. Eu sper să nu fie și nu cred că va fi, pentru că dincolo de încercările unora sau altora de a decredibiliza în primul rând pe Mircea Drăghici, pe care puțin îl cunosc, însă eu zic că este o opțiune bună pentru Ministerul Transporturilor, și cu efect evident zero, nu văd de ce președintele se mai cramponează de factorul timp. În plus, iată că începem deja să intrăm în hora asta a Uniunii Europene, unde preluăm președinția numai într-un amănunt, toată lumea știe, și ar fi bine să avem toată garnitura avizată și să ne apucăm de treabă, că oricum va fi o treabă grea și să nu ne facem de râs, măcar atâta. Domnule Pielanu, mulțumesc pentru această intervenție. Așteptăm să vedem când va lua decizia președintele Iohannis și care va fi această decizie. Mergem mai departe.